Bună ziua, sunt Daniela Mușoiu, coordonator al Masterului de Îngrijiri Paliative la Universitatea Transilvania Brașov și medic cu experiență de peste 20 de ani în îngrijiri paliative. Această experiență a fost dobândită lucrând la Hospice Casa Speranței Brașov, primul serviciu de îngrijiri paliative din România. Spiritualitatea este un aspect fundamental, intrinsec al nostru ca și ființe umane, reprezentând acel ultim resort care dă semnificație și motivație vieții noastre și care stă la baza relaționării cu alții, cu noi înșine și cu Dumnezeu. Pentru profesioniștii din sistemul de sănătate și mai ales pentru cei care lucrează în îngrijiri paliative, este esențial să aibă aceste competențe de a evalua corect pacienții, nevoile spirituale ale pacienților și de a pune în aplicație planuri de sprijin direct sau prin intermediul celorlalți membri ai echipei, în așa fel încât pacientul să reușească chiar în confruntarea cu boala cronică, progresivă, să-și găsească liniștea sufletească. Acest video demonstrează complexitatea evaluării spirituale la un pacient dat, pornind de la un algoritm elaborat de Cristina Puchalski de la Universitatea Washington, DC, din Statele Unite, algoritm numit FICA, fiecare literă având o semnificație: F, faith, credință; I, importance, importanța credinței pentru pacient; C, community, apartenența pacientului la o comunitate spirituală sau religioasă; și A, address, modul în care noi ca și profesioniști trebuie să adresăm aceste nevoi spirituale ale pacientului. Da? Poftiți! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua, doamna doctor! Poftiți, doamna Vasilescu, luați loc! Cum sunteți? Stați, am aici dosarul. V-am zis atunci că o să iau imediat medicamentele ce mi le-ați dat. Da. Sunt mai liniștită pe partea asta, deci cu balonările. Ce mă bucur. Da, păi uite aici, mă uit acum aici în fișa dumneavoastră și văd că săptămâna trecută, când ați venit la mine, problemele de care vă plângeați erau așa: lipsa de poftă de mâncare, vă era greață, aveați balonările astea și vă pregăteați să mergeți pentru operație. Când vine? Peste 2 săptămâni, da? Parcă Peste 2 săptămâni. Mai puțin de 2 săptămâni acum. Acum, da? Și atunci am apucat să vorbim un pic și despre cancerul ăsta de colon și operația asta, cam cum va fi și că nu va fi nevoie de pungă, de colostomă, că de asta mergeți la Cluj, acolo la doctorul Bursan. Da. Na, Doamne ajută. Deci ziceți că fizic lucrurile s-au mai liniștit. S-au mai liniștit, acum și cu mâncatul, mai așa și așa, nu pot să zic, dar eu o simt așa că și de la emoții, că se apropie operația și oricât aș vrea, parcă tot nu intră, știți cum e că... Cum sunteți sufletește? Că fizic mi-a zis că e mai bine un pic, dar sufletește cum e? Adorm greu, că gândurile toate mă năpădesc și mă gândesc la toate, cum să las lucrurile aranjate în casă, să nu-i fie greu nici lui bărbatul meu când rămâne, și cu copilul și cu maică-mea bolnavă. Și data trecută nu am apucat să vorbim prea mult, adică ne-am axat mai mult, că atunci nu vă simțeați așa bine. Acum văd că sunteți mai bine un pic, putem să vorbim mai mult și despre lucrurile astea. Da, da. Mama e bolnavă? Ce boală are mama? Că mi-ați spus atunci. Mama tot un cancer. Cancer de sân. Cu cancer de sân, mama? Da. Și a făcut tratament? E bine sau cum e dumneavoastră? Păi a făcut și ea operație. După aceea i-au dat chimioterapie și la început i-a fost rău după chimio, dar ajunsese de... Chiar am zis că gata, i-a trecut, dar acum iar a început să se simtă e mai rău. Ce ați zis că aveți și copii? Că ați zis că trebuie să vă organizați cu mama și cu copilul sau copiii? Da. Ionel... Băiețel? Un băiețel da, aveți? Da, e băiețel. Ionel are nevoie de o îngrijire mai specială, trebuie să-l avem grijă de el în permanență, să stea cineva, că e cu sindrom Down, el așa s-a născut.
Și are și alte probleme, în afară care sindrom Down, are probleme la inimioară sau ceva? Păi așa, cum sunt copii ca și el, că e mai sensibil, e mai sperios, așa, de la zgomote și împreună cu alți copii nu e foarte ușor să se acomodeze. Merge la vreo grădiniță undeva? Doar de câteva luni acum, că începând problemele și la mine, ne-am străduit să-i găsim și am zis că trebuie să încercăm să-l ducem la o grădiniță specială. Dar ca întotdeauna când începi să duci copilul la grădiniță, răcește și el e mai sensibil cu astea. Răcește destul de ușor. Și acum cu operația vă faceți griji cum rămâne soțul responsabil de tot ceea ce... Că nu poate nici el să renunțe la servici, că ne trebuie banii. Mă gândesc cum să fac să las toate aranjate și nu vine nici pe el să-l încarc așa, să-i zic tot ce mă apasă pe mine pe suflet, că... Și apoi atunci cu cine vorbiți? Dacă lui nu spuneți că văd așa, adică nu știu, spuneți mamei sau e vreo persoană, cu cine vorbiți? Mai apropiată? Cine vă mai ajută? Nu prea vorbesc. Așa m-am gândit eu când mi-au venit rezultatele la analize și de fiecare dată când mi-au ieșit așa, m-am dus și am intrat în biserică. M-am rugat eu singură așa și am simțit că parcă mă mai liniștesc, dar tot mi-ar trebui să vorbesc cu cineva. Sunteți o persoană credincioasă? Sunt. Mergem de sărbători la biserică și... Aveți și o relație bună cu părintele? Așa, nu neapărat, că nici nu știu cum îl cheamă, dar vine la bobotează, noi îl primim. Că avem și noi aici un părinte care e cu echipa noastră și care foarte, foarte cum se cade și foarte, toți pacienții noștri îl laudă foarte mult și mă gândeam că dacă nu aveți așa un părinte duhovnic cu care unde să vă deschideți sufletul, poate că ar fi bine să vă fac o programare să vorbiți cu părintele nostru, ca să... Da, doamna doctor, chiar mă gândeam că am văzut la mama când, înainte de operație, i-am chemat preot acasă și a spovedit-o și a și împărtășit-o și am văzut-o așa mai întărită, că s-a dus mai cu încredere la operație. Și așa mă gândesc că să fac și eu, dar nu știam așa exact la cine să mă duc și poate putem să ajutăm un pic cu asta. Și să vorbiți un pic atunci cu părintele, nu numai să vă spovedească, adică să vă, dar poate că nu, ce știu, poate mai sunt și alte griji care vreți să le discutați cu dumnealui, că îmi spuneți că nu dormiți noaptea, că vă frământați cum să așezați toate lucrurile așa în căsuța lor și poate că... Mi-ar prinde bine că eu chiar mă abțin să nu îi zic la soțul, că îl încarc și apoi nu mai face față să mai meargă și la servici și... Da, dar poate pe de altă parte, știți cum e că poate că și el în mintea lui sunt unele lucruri care ar vrea să le vorbească cu cineva și dacă nevastă mai frică să-l încărcați, lui e frică să vă încarce, poate că dacă ați stat totuși de vorbă, poate v-ar ajuta la amândoi și poate cumva nu ar fi încărcare, ci ar fi și susținere, adică ar fi și sigur că împărtășești grijile unul cu altul, dar ar fi și susținere, așa, și un suport. Cred că și asta trebuie să vă gândiți un pic. Da, dacă ziceți că să vorbesc cu preotul, poate mă mai luminez și eu așa un pic și să mai prind curaj să vorbesc cu el, să nu-l încarc prea tare, să fiu și eu așa mai... Sigur. Mai sunt și alte lucruri, care vă frământă așa, care vă apasă. Să știți că mă gândesc că așa, toate problemele astea, toate au căzut pe capul nostru, dar de ce să pățim noi chiar toate așa la rând? Și cu copilul, și cu mama, și acum și cu mine. Nu. Noi încercăm să
față în față, dar mă gândesc așa, ce am fi greșit noi, ce am făcut eu să... Și cu Ionel tare greu mi-a fost să văd că s-a născut așa. Da. E mai greu așa pe partea de îngrijire și pe partea de a-l vedea făcând progrese. Dar pe partea de iubire, cred că ei sunt foarte drăgăstoși, foarte afectoși. Nu știu ce m-aș face fără el, să știți, că parcă el și simte că de asta, cred că de acolo și mă întărește, că parcă mai mult mă vine la mine și mă strânge în brațe și mă mângâie pe obraz, așa, parcă simte. Pentru că nu e numai partea asta de comunicare rațională, e și partea de comunicare afectivă. Și ei, într-adevăr, sunt foarte iubitori. Poate că e mai greu până învață ceva. Ce a reușit să facă? Ce reușește să facă? Păi acum am început să spun așa propoziții mai lunguțe și sunt totuși cuvinte care, alți copii la vârsta lui le zic, dar la el e mai greu. Ați făcut pentru el și un program din ăsta, că noi avem aici la centru, la noi avem și un program pentru copii. Aveți, și, da? Și avem și logopedi și profesori din ăsta de sprijin și mă gândeam că poate că acum când veniți pentru marți, cred că e mai bine să veniți, atunci ai părintele aici, poate să veniți și cu Ionel și poate că stă și el un pic acolo la centru de zi și poate îi place și poate să găsim și un mod. Pentru ei e foarte important, ei învață. Sigur că învață mai încet, învață poate cu mai mult efort, dar reușesc și ei să învețe și atunci poate că găsim și un pic de sprijin și pe partea asta. Hai, vă mulțumesc că mi-a zis că chiar am să vin, că totdeauna am întrebat în stânga și în dreapta pentru el și unde am auzit că se face ceva pentru copii. Și kinetoterapie avem, adică nu-mi dau seama el așa cum e cam activitate fizică, cum se prezintă. El e foarte activ, foarte activ, numai că obosește destul de repede. Dar e bine dacă este activ, că își folosește musculații și ajută să fie tonic. Deci grija ați purtat așa, grijile astea și am auzit așa din ce mi-ați spus că parcă nu vedeți de ce vi se întâmplă dumneavoastră și unde e luminița de la capătul tunelului. Nu știu, doamna doctor, că noi întotdeauna am făcut ce-o trebuit în viață, așa, nu... Și acum uitați că și cu mine și așa ne era greu. Da. Ați zice că sunteți deprimată? Sau mai degrabă doar obosită sau tristă? Cum vă simțiți? Mi-e mult mai greu, să știți, să mă trezesc dimineața și iar mi-aduc aminte că... Și am așa o emoție tot mai mare că se apropie și operația asta. Și nu știu ce-o fi. Poate să vă scriu totuși niște medicamente, adică, sigur, acum, emoțiile astea și grijile astea înainte de operație și că pe de o parte ți-e frică să nu te duci, dar pe de altă parte ai vrea să fii și trecut, astea sunt cumva firești. Dar mă gândesc poate ca să vă ajute un pic, un medicament pe bază de plante și poate că să luați un pic câteva zile acum până când mergeți la operație ca să vă mai liniștiți un pic și acum după ce veți vedea că și operația trece și așa, atunci altfel e și tonusul. Că dacă mă mai liniștesc, că să dorm și mai bine, că și simt asta așa important. că și mai nervoasă și la servici și acasă și... Nu v-ați luat concediu acum de la servici? Păi am zis că dacă încă mai pot, mi-e greu și de dimineață când mă trezesc că dorm ușor, dar așa cam peste o săptămână cred că îmi iau, să fie mai aproape de și operație. vă luați și după operație, că și după aceea va trebui să aveți grijă ce faceți. Și apoi am vorbit la servici, nu știu cum o să fie după, că acum nu pot să zic.
Atunci așa facem o programare pentru marți, veniți, vorbiți cu părintele, veniți și cu Leonel să vedem un pic dacă îi place în centru și să vedem un pic și să-l vadă un pic și psihologul nostru și kinetoterapeutul, să vedem un pic dacă poate să lucreze cu el. Da, și apoi mai ne vedem poate și noi ca să vedem pe partea asta dacă totul e bine, să fim siguri că înainte de operație cât se poate acum cu boala asta care e, să fiți cât mai... Medicamentele alea de azi zise așa să mă mai liniștească. Alea vi le scriu pe rețetă, dar va trebui să așteptați un pic, aveți și cardul cu dumneavoastră, da? Da, Ca să da. dați și cardul, vă scriu rețeta și atunci vi le dau, da? Bine. Bine. Mulțumesc, doamna doctor. Ne vedem marți atunci, da? Mulțumesc. La revedere. La revedere!